Salutare și bine v-am regăsit la un nou video de pe asfalt proaspăt. Astăzi o să fie ceva tare, ceva deosebit. Am vorbit cu băieții, de fapt cu Cornel, și să vedem un pic care-i treaba cu stupul ăla, pentru că trebuie retezat, trebuie extras. Scoasă mierea și lăsat doar pe corpul de jos, pentru că de acum înainte trebuie să îl pregătim pentru iarnă. După cum am înțeles că m-au sunat, ei sunt acolo duși la căsuță. O să văd ce este în stup și o să o scoatem, o să o extragem și o surpriză ceva. Vreau să-l pun pe Cornel să fac o omletă dintr-un ou de struț. Vreau să-i fac o surpriză și lui, dar și la băieți. Să ajung acolo și vedem cum stau lucrurile. Nu știu, să vedem dacă au mâncat, dacă nu, că e ora prânzului. Dacă nu au mâncat, e foarte bine. Și am să-l pun să facă totuși o omletă. Să văd cum se mișcă, cum se descurcă. Eu v-am zis că am vorbit cu băieții, am vorbit cu Cornel, dar băieții m-am referit la portocală și la varză. Fructe și legume. Deci Cornel are pe lângă el fructe și legume. Da, o să vedeți despre cine este vorba. Pentru că Tiberiu este plecat, își face și el de cap pe la mare, pe unde o fi. Acum a rămas Cornel mare șef aici la căsuță și este cu portocală și cu varză. E senin, e frumos, doar un nor e acolo, parcă spictați, așa de frumos sunt. Cât de frumos să vede cerul. Cât de frumos să vede cerul. Că ajung acum imediat aici la căsuță și vedem cum stau lucrurile. Am scos ramele de la căsuță, am scos aici și am și mierea din rame. O să vedeți pe videoclipul la băieți, la Tiberiu și Cornel, cum am scos mierea. Și ia uitați, aici o rămas ca să o punem în borcani. Dar între timp ce o să mai să scurg aici, Cornel, i-am dat sarcină, cum v-am zis, să fac o omletă. Fac o omletă din ou de struț. Am luat toate ingredientele și vreau să o facă la disc. Ăsta este ouă 1398. Kil 400. Hai să-l duc lui Cornel să vedem ce zice. Cornele, uite ce ți-am adus, tată. 1398 de grame. Ou de dinozaur. Ou de dinozaur. N-am făcut în viața mea, dar nu-mi dau seama cum trebuie făcut. Da? Da. Ai văzut că aici... Aoleu, și-am dat cu capul. Auzi, uite, aici ți-am pregătit ingredientele, am văzut că deja ți le-ai aranjat, ți le-ai pus aici. Mai trebuie ceva? Și lipsește, ia să te văd. Că ți-am făcut o capcană. Sare, piper și ulei. Bun, așa știam că trebuie să le aduc. Așa. Altceva? Atât. Dar un pic de dragoste nu spune? Parcurs, așa. Pe parcurs? Da. Păi ne apucăm de treabă, nu? Da. Facem omletă? Facem. Bravo. Hai. Ia uite, chiar acum. Ia să vedem. Frumos. Da? Ceapă roșie, ceapă galbenă. Ce mai avem acolo? Mozzarella. Hai, da, ce smerg mâinile, mă. Parcă sunt invidios pe tine, mai ai ceva ca mie. De ce? Dar și șorț ai șmecher tu. Da, Și uite și... Asta mi l-ați dat. Da, păi da, na, trebuie să ai echipament de protecție, altfel nu se poate. Ceapă roșie e gata, a? Da. Că dacă se amestec și altă, oricum o să se amestece. Numai că de acum șapa când trebuie tăiată pentru asta, să lăsați coada la șapă. Da, am mai asta, dar acum a fost curățată și am zis că să dea bine. Ca să ai de șoțării? Nu, că ea se distramă la capăt când... Oricum, un kil de șapă ori fără și e tot acolo.
doar de tine? Da, bă, sună bine. Auzi, Cornel? Ia spune. Băi, vezi că te-au sunat ăștia de la Masterchef. Ai, da, și tehnologie. Dă-i cu la struț. Dă la struț acolo. Ia să vedem. Te ca la țălie din mână, ia. Ia că țălie din mână, ia. Ia, la brățară, e la aur, nu la... Ia. Ia. Și ăștia scârnați oltenești. Să-i placă lui varză. Lui varză și lui portocală. E oltean varză? Varză nu. Bucureștean. De pe aproape. Da-s bun. Ești bun? Fusei la căsuță. Veni, cum? Încep să vorbesc oltenește dacă mănânc cârnați de ăștia. Asta ia o omletă aici, dumnezeiască. Oare. Da. Omletă distruță la Cornel. Bun. De acum să înșingem Discul discul. facem la disc. Da? La disc. Eu am făcut, dar am făcut la tavă. Nu, facem la disc, o să iasă mult mai șmecher la disc. Vedem. Când ai găsit locul ăsta? Bine ați venit? Bine ați venit la noi. Doamne ferește, dar unde l-ați găsit, mă, pe ăsta, pe salut. portocala asta? Mă De ce? punea să deschid ușa aia, că n-are loc cu mașina, eu bag camionul pe ușa aia acolo. Doamne ferește, Iar să ia de tine toată lumea. Doamne ferește, de... Ce-ai făcut portocala? S-au luat toți, da. Dă și căuta la preot acolo. Băi, Cornel, să spun un lucru. Mai să fac alea acolo, da? Cu ierburile, cu alea, da? Da. L-am pus și pe el, mai erau niște boscheți. Bă, și cum Mai intra? era niște boscheți, mai erau toți boscheți. Bă, tăia de sus, mă, din vârful, din tăia dracu din rădăcini, bă, n-ai ce treabă, a răsat toate rădăcinile, toate. Acum le-a făcut, că am stat cu gura pe el, da? M-am pus forță. Da, Cornele, am muncit. Am terminat cuptorul. Mă frumos. Dă și căuta la preot. Nici o treabă asta. Nici o treabă n-are Cornel ăsta. Nu Cornel, ăsta, portocal ăsta. Nu știi nimic, Nici o nici nu treabă, face nu. treabă, nu? În zona aia de unde vine el, nu e Nu, gospodare aia, Nu. Toată lumea îl bârfește. Doamne ferește. Ia uite struții, bă. Ăștia trebuie să-i filmez și eu. Și ce-au pregătit acolo Cornelia? A? Trebuie. Ce trebuie? Dar cine îl îmbrăca asta ca pe gură? I-am dat poruncă, am zis că băi, E olandez. mi-a fost milă de tine, am văzut că ai fugit cu viteza și ai dat pe rachetă, dar i-am zis, băi, portocală, nu mai am bala, El degeaba, frate. Mamă, ce trebuie? E ce trebuie? Hai să spălăm un pic, să aduc o perie, nu? Da. Trebuie dat focul să meargă. Să încălzăm o leagă? Da, Hai să-i dăm foc acum imediat. Să aduc și niște ulei, nu? Da. Fără să-i aduce o țână, știi? Op. Dar nici n-ai avut arhitect, ai făcut-o singură? Da.
De la grădiniță mă chinui să fac proiect. Da. E chin mare, nu e... Da. Are și De la țară. Casa asta nasoală la țară aici Da? e... Da, nu e că n-are... Da, e un pic așa, na. Eu că-i făcut atâtea camere pe bune. Dar n-am făcut camere, că e liberă toată, te duc să vezi. E goală așa? Da, e goală, da. Făcut numai ca să vadă lumea, pereți, atâta, da. Că eu stau în bucătărie. Da, bravo, mă, ce Am 2 fete. Ai 2 fete, să-ți trăiască. Păi Da. acum înțeleg, mă, de ce ai făcut așa mare... Ca să aibă ginerii unde să... Să rămână. Să aibă ginerii Ce vrei? unde- Vrei inginer sau doctor? Una inginer, o terminat automatizări calculatoare și nu, cealaltă da. e la medicină anul Să 4. aibă ginerii de unde să-ți mănânce Eu am banii. terminat veterinara. Da, eu știu, 2 chișoare între 4 merge. Ai terminat veterinara? Înseamnă că Ce tot veterinar? singur o să lucrez la Albin. Toți singuri o să lucrezi la Albin? Ai terminat Auzi, portocală, veterinara? portocală, tu ești exclus. Auzi, și eu zis, Cornel, o zis că dacă te iau pe tine de generi, tot singur lucrezi la Albin. Că tu ești alergic. N-auzi, mă, că a terminat Nu, că veterinara? îmi iau combinezon pe mine. A, că nu auzi că e vorba de fie, ești din treburi de zi și eu zic, gata, nu mai sunt alergic. Băi, portocală, când ești animal, nu poți să spui că ai terminat veterinara. Tu ești animalul din veterinară. Nebun la cap. Am făcut toți practică pe mine. Ne ferește, păi nu te uiți la tine, că ai fi stare să mănânci și pisica aia, bă, cum te uiți la ea. Ai băga un uleu la un pic așa, o perfele și ai dau pe... De fapt, pisicile au același gust că iepurii de casă. Ai mâncat, deci? A, păi a gustat ăsta. Ai gustat? Am studiat că s-au dat niște țepi odată cu carne de pisică în loc de iepure de casă. La veterinară, mă, au mâncat. Hai, lasă, Da, mă. și în carcasă, după ce le tai picioarele, diferă o singură chestie. Iepurele are un os în plus la picior față de pisică. A, păi gata, mă, mă apuc de crescut Te auzi, Cornele? Mă apuc de... Facem pisică, numai că trebuie să-i punem un os. Și o facem iepurii. Eu mă apuc de crescut pisici, gata. Fruții. O lună și ceva. A, cum, mă? Da. Păi n-au 3 luni. Foarte tare. Hai, maestre, să te văd. Ia. Ai pus șapa, a? O să le-am șapa. Doamne, o să iasă o nebunie aici, cred. E bun, da. Da, merge frumos aici la dis cu arzătorul. I-am pus aici un pic de paravan contra vântului, dar ținuta asta e criminală. Auzi, dar și faină stă cu aia pe cap. Parcă deși a pus în deși. Babuie. Ai, ce frumos să rumenește aici. Să rumenească? Da. Da, acum parcă zici că e focul prea tare. Ia să vedem noi care e următorul ingredient. Cornele, ascultă ce spune Varzu. Dacă nu te duci la șef la cuțite, te înscriu eu cu japca, jur. Cu japca o să-l înscriu oameni buni, pentru că e tare rău pregătit. Și nu că văd... Face mâncare gustoasă? Am mai auzit și de la alții. Așa. Că e tare rău pregătit și el stă și doarme în ghete. De ce te duci, Cornele? Că nu știu. Te înscriu eu cu japca. O bag un pic și cald cu vârful. Poate răspunde vreunul dinăuntru. Da? Alo? Să zic că Stați liniștiți la locuri voastre, bagă și salt în sus, că el iese. un pic să-i fac loc și de așa. Ia uite cum stă. N-am, că i-a scos capacul. Așa. Bravo. Suflul olea, că suflul ca să iasă acele. Așa. Deci era o peliță. Da. Are E colagen. un kil jumate are. Da, de l-am membrană. cântărit, 1 kg jumate are. 1 kil jumate are ou de struț. Ia uite mâna. Ma. Ia văzăți-l mă, care 2 gălbinări ăsta. Are, bă, l-am nimerit bine. Cât de ușor a rămas? Ia vezi, pune mâna pe el, vezi cât e de ușor. E pană. De la 1 kg jumate. E pană. Îți trebuie un pic de sare, nu? Trage ușa de bine că am ajuns la destinație. Arde? Și cam arde, trebuie o leacă mai tare, mai... Dat încetul focul. Am dat acum încet. Îi dă eu să ajutorul cu tău, Corneli, ce fac aici? Da, că dă cu lingura acolo.
Îi pui acolo un praf de piper, un praf de sare. Să tragem un pic de acolo la... Mamă, nu. Ou de struț la disc cu cârnăciorul îl tenești. Da, cârnăciorul îl delești. Ei gustat? Ei gustat? Ardei și roșiile din grădini. Care a zis așa? Ia să vedem. Vine oul. O, ți-o asta. Mamă, ce e acolo? Nebunii, domnule, ce să mai... Bă, ăsta face omletă pentru un jumătate de sat. Păi, dar n-ai cum altfel. Aoleu, cum arată. Ia scrieți-mi un mesaj, a? Nu. Corneluș, aștept la cuțite cu tine, tată. Îți carde mai mult dacă era pe partea aia, eu. Osif. Uitați-vă, băi, când vine să bag mâna să mă opăresc. Ia uite-l, bă. E butelie, nu butelie. Butelie, bă. E butelie. Butelie la tine acolo. Da, uite. Iată-l mai încet, o leacă focul. O leac mai încet? Da. O leac. Așa, ca să se pătrundă, ca să nu se ardă. Dă-i acolo și brânza acolo. Uite cum cercetorul, cum stă cu brânza, să-i pune și... Pune și brânză, Cornele. Pune un pic de brânză la umflat ăsta. Ar băga în el ca spartul ăla. Ia zi, Stefan. Am o prăpastie în stomac. Ce aia? Prăpastie. Cascadă? Niagara e la Poate mine. e furtună la el în stomac. Bine. Stai că ne punem la masă. Deci facem mămăligă? Hai, Doamne, și e aici. E la voi ce să urcă, bă, la picțiunea ăla acolo? O, unică ești. La stomac. Nu-ți duci în altă parte. Da, vreau. Nu ne face rău. Cât să facem mămăliguța, numai bine să topești și asta. Da. Hai, Doamne. Poți să pui și o leacă de verdeață, dacă vrei, matale, domn Cornele. Ai zis că eu sunt asistentul tău astăzi, nu? Când melează pe și punem, o luăm de aici, până pe platou. Așa. Lasă nasturile în pace. Să căniți. Trage la mortăciune. A, uite, domnule, imediat e gata și mămăligă, ia. Îl dai așa în ploaie. Cum să nu? Brânzale, tale, la. Ca în foc, ia. N-am văzut în viața mea mămăliga să dea în foc. Nu? Ia că dă de acum. Mamă, deci La noi la Moldova dă și mămăliga în foc, să e știi. prima oară când Da. văd mămăliga să dea în foc ea. Aude ea. E prea tare focul să o dau o leacă mai ușor? Dar nu crezi că era... Să dau o leacă mai ușor? multă, Cornele? Hai? Nu era Da. cam multă? Lasă că poate nu, Facem terce. ca altă făină nu mai am, să știi, asta e ultima. Facem un terce. Da, nimic, mâncăm mămăliga cu paiul. Și asta făină naturală, nu? Făcută Da, din ai- porumbul din spate de casă. Da, uite de aici așa din jardinieri. Da, bravo. Ia uite, hai că prinde vis. Una tot neagră ca să dai grasă. Bă, dar uite ce treabă face portocală, fii atent. El când vrea face, când nu vrea, nu. Când nu vrea zice că e alergic. Ia spune La- și ai spus la preot. Ce ai spus? Că te-am alergat noi? Să ne drag la el. Mi-au pus în candelă cumva? M-a ieșit Cornel cu asta fugă. Și el o râs? Sau ce-o zis? Să moară. Da? Sau o zis că am făcut un gest necugetat. Nu. Nu? Ce-o zis? Fiule, dacă îți iei să mori de albină, ai să mori. Nu ți-o zis așa? Nu. Nu trebuie să-ți fie frică de moarte. Așa trebuia să spun. Mai tai? Da. Cum să nu fie frică de moarte? Oricui e frică de moarte. Da, păi, dar în lumea cealaltă e altă treabă. Raiul, iadul acolo. A, păi când o veni ăsta și îmi zice în Iordan, boteză-te tu, Doamne. Înțelegi? Nu mai am frică, nu. Nu. Nu e ca și cum, da. Cum merge mămăliga, Cornel? Vă că ai acolo, uite, ia, fii atent, Oleguță, că tu ai venit aici cu ajutoare, ia. M-am în picioarele mele să. Da? Dar mai am vreo 3. Cum am plecat de acasă, au venit 3-4 mâți aici. Îmi place foarte mult cum lucrează. Da? Doamne, aurul. E puțin mai lungă.
Oh, păi gata, e gata mămăliga. Da. Uite, am pus aici. Uite aici. Da, acolo și pune deasupra pe ala. Hai că e grea. Opa, așa. Pune-o pe mijloc, exact. Opa, așa, mă. Da, să aducem și omleta, nu? Da. Deci Hai. să luăm omleta. Da, nu, că punem pe platou. De acolo. Platou de acolo. Hai. Hai. Ducem și da, lasă-l că stâng eu de aici. Mamă, ce aici să mor eu. Pisicule, du-te încolo. Doamne. Da, cât o ieșit? Dar nu sătura pe tot? Da, au și acolo. Pătrunjel și pune fiecare farfurii cât îți dorește. Da. Da, se poate pune într-un capăt și știi de acolo. acolo dacă nu... Da, da, da. Da, e așa până aici, așa, nu? Da, le punem și acolo, le punem toate pe masă. Da, le luăm toate acolo sus. Da, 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 sus, la masă. Da, da, da. A, mai lasă să mai mănânce și pisica. Dar trebuie pusă și paleta acolo ca să-și pui fiecare în... Hai să vedem. Și asta, paleta asta l-am dus. Lingura asta, da. Da, da, da. Cine tată-i băia frumos? Cine? Cine tată? Hai să vedem un pic cum ne așezăm ca să... Opa, așa. Ai acolo în mămăligă, asta alta aici. Care dorește mămăligă? Hai, servește tu. Mamă! Eu nu doresc mămăligă. Arăți că sunt Faci macane porțile? canapea. Dorește cineva mămăligă? Aduc pâine. Lasă-mă să stai eu aici, nu-mi pune mămăligă. Sau, mă rog, Hai că aduc pâine. Ce are mă aici. mămăligă? Nu, Mă încoace că mănânc eu cu mămăligă. eu vreau să mănânc cu roșie, gen. Că uite, ai roșii aici. Și cuțitul ca să le tai. Ai adus, e pregătită? Hai, l-ai pe Cornel aici bucătat, dar uite ce ținut are. Șmecheră tare de tot ea. Scarlatescule! Și produsul finit. Dar să știți că nu e toxică, că eu am mâncat și nu s-a întâmplat nimic, adică nu e otrăvitoare. Ce anume? Cornel a zis că eu nu mănânc când prepar, dar eu zis că dar luați și gustați să vedeți cum e. Știi? Ca să asigur el că... Ce să fie o trăvitoare? Mâncarea. Doamne ferește. Mie îmi tremură mâinile. De ce? Îmi tremură ochii. N-am mâncat niciodată Băi, eu ouă de zic să struț. rămânești că Mi-e am foame auzit de că... mort. Eu am auzit că ou de struț face niște exeme de-astea pe piele, pe alea la sensibili. Eu zic să rămânești. Auzi? Numai ca să te facă să nu mănânci. Nu, zău. dar păi Lasă-l, dacă- nu-i mai faci, dacă o fi Doamne, dar autosugestia și nu mai mănâncă. N-ai văzut cum a fugit de albine și N-are are nimic, sensibilitate, tată? n-are La nicio fel e și sensibilitate. struțul să nu mănânci, că e... Da. Lasă că- Uite-l, s-o întristatea. Nu mai zic nimic. Dar bagă-ți niște vată în urechi ca să n-auzi. Ce să discutăm? E, Deci nu Să dă... fiți sănătoși cum ar fi. Haideți să avem poftă să mâncăm. Doamne ajută. Ia. Zi ceva. Nu, în capi... Bă, chiar fi, jur că simt pe limbă, e... Așa. Mamă. Și care și cum mai trebuie Cine vrea pătrunjel? să mănânce. Au ce spune. Mamă.